100 de grame de mălai. O 100 de grame de făină, de care aveți de cumpărat, nu contează firma sau ce calitate este. ...50 de grame de bicarbonat de sodiu. Și o linguriță de borax, adică un tetraborat de sodiu. Bine, poate să fie și pentahidrat, nu acid boric, nu funcționează. Și după ce le-am pus aici, nu rămâne decât să le amestecăm foarte bine. După ce am făcut acest lucru, nu mai avem nevoie decât de apă. Din care începem să turnăm ușor și să amestecăm. Nu facem gogoși, stați liniștiți. Cam așa arată o turtă. Vedeți? Foarte simplu și foarte rapid. Ce este această turtă? Este cel mai bun insecticid natural care vă ajută în lupta cu coropișnițele. Știți voi, acele gângarii care vin și rod tulpinile plantelor sau răsadiurilor abia plantate. Le vii, le plantezi și ai observat că la o săptămână s-o finesc. Și când tragi de ele, vezi că rădăcina o are mâncată, distrusă, asta din cauza unei insecte, numită generic coropișniță. Probabil că mulți dintre voi o cunoașteți, dar pentru cei care nu o cunoașteți, aceasta este insecta care este răspunzătoare de decimarea, dacă aș putea spune, a culturilor de legume, în special la răsările. După ce ați făcut această turtă, o mai lăsați 20-30 de minute la odihnă și după aceea aveți două soluții. Una este să luați porțiuni foarte mici din ea și să faceți niște biluțe, da, pe care le puneți într-o tavă, pe care le veți pune la soare, după cum veți vedea. Mai mici, mai mari, depinde cum aveți mâna format. Trebuie să fie perfect rotunde. Nu contează. Sau mai puteți să luați cu lingurița și să puneți prin diferite părți ale grădinii, acolo unde credeți că aveți o infestare cu aceste insecte. În mod special în zonele cu gunoi de grajd. Sau dacă ați adăugat gunoi de grajd pe cultura dumneavoastră de legume, chiar și la pomii fructiferi, trebuie să știți că în acel gunoi cu siguranță există ouă și chiar dacă ele nu sunt prezente, vor apărea și vă vor face probleme. Dar până atunci, haideți să terminăm cu biluțele. La fel de bine, pe lângă aceste biluțe, mai mari sau mai mici, mai puteți face niște turtițe. Da? Pe care de asemenea le lăsați la soare până se usucă foarte, foarte, foarte tare. Când se usucă foarte tare, dumneavoastră tot ce mai trebuie să faceți este să veniți și să le spargeți. Și la fel, o să vă arăt imediat cum să le aplicați în grădină. Facem și biluțe, facem și turtițe, pe care le punem la prăjit. Dacă vreți o rețetă specială de gogoși, facem și una din aia. Acum facem gogoși pentru coropișniță.
Dar înainte de a vă arăta cum să-l aplicați corect în grădină și am discutat puțin despre eficiența lui și ce anume îl face pe el atât de important de combate cu succes aceste insecte care ne decimează peste 70-80% din cultura răsadurilor proaspăt crescute, sunt decimate de aceste insecte dacă le aveți, trebuie să vă arăt un mic secret. Luăm aici niște oțet de bucătărie și punem într-un pahar curat. Am pus etichetă pentru că nu mă interesează să fac reclamă nimănui. Da? Deci aici avem oțet alimentar. Și luăm 2-3 biluțe din acestea și le punem în acest oțet. Observați o reacție acidă, da? Observați ce se întâmplă acolo? Vedeți efervescența? Ia uitați. Se observă, da? Aici este tot secretul. Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. În materialul de azi vom discuta despre combaterea coropișniților prin metode bio. Acele insecte care fac parte din familia greierilor și pe care le întâlnim predominant în grădina noastră de legume. Ele având capacitatea de a distruge acolo unde există o infestare puternică peste 70-80% din toată masa nouă de răsaduri plantată în grădină. Cum acționează ea? Face niște galerii subterane și vine și roade lăstarul tânăr, adică răsadul de oricare fel și de orice soi și de orice specie, exact în punctul în care tulpina acestuia se îmbină cu sistemul radicular. Acest lucru fac coropișnițile și pentru asta sunt catalogați de niște dăunători feroce, mai ales, în special, în grădina noastră de legume. Cum ajung ei acolo? Prin diferite posibilități, diferite feluri. Pot ajunge în zbor, pot ajunge pe jos, dar în mod special sunt aduse chiar de noi atunci când îmbogățim solul cu gunoi de grajd. Pentru că locul de iernare al acestora este tocmai zonele în care creăm compost sau în zone în care punem gunoiul de grajd la fertilizat, la compostat, la degradarea lui naturală pentru a beneficia de substanțele lui nutritive pentru solul nostru și pentru diferitele noastre culturi. Această coropișniță poate fi combătută în foarte multe feluri. În special, ea se combate chimic prin aplicarea unor insecticide care constau în niște granule, la fel cum am făcut noi acele biluțe, care conțin un aditiv de atracție a acestor insecte, adică un atractant efectiv care le face să vină către aceste bile și să le consume, și o travă destul de puternică ce ajunge în sistemul nervos central și paralizează insecta, aceasta urmând să moară în lipsa hranei, adică de inaniție și de deshidratare, pentru că nu se mai poate mișca. Nu ar fi o problemă asta, decât că prin aplicarea acelor granule, și trebuie făcută sistematic, noi nu facem nimic altceva decât să otrăvim pământul sau să riscăm să ne vină o pasăre sau un animal de companie și să consume aceste granule și să facem rău. Dar, în general, prezența acestor otrăvuri în sol nu fac nimic altceva decât compuși activi din acestea să ajungă și în țesutul plantei, respectiv în legumele noastre, în fructele noastre și așa mai departe. Și de aceea, astăzi vreau să vă prezint prima metodă prin care putem combate bio aceste insecte și anume aceste biluțe și aceste turtițe pe care le-am făcut noi. Așa cum ați văzut, creează o reacție puternic acidă, în primul rând. Ce am pus în ele? Am pus mălai și făină. Mălaiul are rol de atractant. Nu se pot abține atunci când vine vorba de mălai. Când simt mirosul de mălai, ele vin să consume. Făina are un rol de liant, de legare a tuturor substanțelor pe care le-am pus eu aici. Pe lângă făină și pe lângă mălai, am pus acel bicarbonat de sodiu. Nu știu dacă aveți cunoștință de cauză, dar toate organismele vii, prin sistemul lor digestiv, trece sau există în sistemul lor digestiv un suc sau niște sucuri gastrice. Acestea sunt în general foarte acide, pentru că altfel nu ar putea să descompună materialele consumate la nivel de micro și macronutrienți cu care să hrănească organismul. Aceste bile, ajungând în stomacul, în tubul digestiv al insectei, nu face nimic altceva decât să formeze o reacție puternică acidă și săraca insectă se umflă. Nu înseamnă că nu mai poate să meargă. Pleznește pur și simplu și gata cu ea. Mălaiul, de asemenea, are același rol de umflare, dar acesta este rolul bicarbonatului de sodiu. Ați văzut că am mai pus și borax.
că dumneavoastră puteți să faceți acest conținut și fără acel tetraborat de sodiu, fără acel borax. Pentru că numai componența bicarbonatului de sodiu își face treaba de minune. Dar eu așa sunt mai tipic, ca să fiu sigur 100% că nu mai are nicio scăpare, am adăugat borax. Boraxul fiind un insecticid foarte puternic, folosit cu real succes atât în combaterea furnicilor, dar și altor insecte. Și acest borax, odată ajuns în tubul digestiv al insectei, împreună cu bicarbonatul sau separat de el, nu mai contează, dacă nu omoară bicarbonatul, omoară boraxul, cu siguranță. Ce facem cu aceste biluțe? Mergem și le împrăștiem pe toată suprafața grădinii. Nu vă fie frică, boraxul nu este o substanță extrem de toxică, nu face rău nouă, animalelor noastre sau păsărilor. La fel de bine, ați văzut că am făcut aceste turtițe, puțin mai plate. Acestea le puteți lăsa la soare până se deshidratează total și devin casante, le spargeți și la fel le aruncați pe suprafața grădinii, iar coropișnițele nu vor putea să se abțină și vor veni să mănânce din acestea. Cum facem asta? Așa cum v-am spus mai devreme, le luați și le aruncați sistematic prin zona în care cultivați, cât mai răsfirat, cât mai departe, pentru că ele vor rămâne foarte mult timp acolo. Iar ele vor veni, se vor hrăni, iar rezultatul v-am spus despre ce este vorba. Este o metodă 100% bio de combatere a acestor insecte, are un randament foarte ridicat și vă sfătuiți să o încercați. Mai ales că aveți posibilitatea și norocul că nu vă otrăviți pământul în acest context când folosiți aceste granule. Puneți-o în practică, vedeți cum funcționează și o să vă spun că o să rămâneți uimiți de eficiența acestei substanțe. Puteți folosi această combinație, aceste bile, acele turtițe, nu numai în grădina de legume. O puteți folosi în jurul pomilor, în toată grădina și curtea dumneavoastră, dar mai ales în spațiile în care aveți lucruri puse la compostat, cum ar fi frunze sau resturi vegetale la fermentat, la descompunere, sau zone în care depozitați gunoiul de grajd. Este foarte important, pentru că acolo, în general, se fac cuiburile acestea de coropișnițe și, cu atât mai bine, mai aproape de ele vor veni să consume din această substanță și rezultatul va fi unul uimitor. Nu este singura metodă de combatere a coropișnițelor, singura metodă bio, mai sunt multe altele și vom face videoclipuri pentru fiecare în parte, astfel încât să putem să mâncăm din grădina noastră legume și fructe sănătoase și să nu ne fie frică că atunci când plecăm de acasă, copilul nostru în necunoștință de cauză să vină să ia un fruct, o legumă, o roșie, ceva, să mănânce din ea și pe aceea să existe reziduri de o travă folosită chiar de noi în combaterea diferitelor insecte sau diferitelor boli fungice în grădina noastră. Așa că, până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul videoclip. V-am pupat!